lasă-l acolo, că acolo îi punem hamul. Ce punem acolo? Ca să tragă la căruță. Păi, Gaeliță, cu de mama aia am de la școala covoare și de la asta. Mai am pâinică. Dar, babo, n-ai ceva de tăiet? Nu. De nona, uite cum e un băie de la țară. Zi lui nona, la ea, îți aude. Zi. Asta e băie de la țară. Așa-i, tată? Zi murdar, tăt! Nu, ce stai de punem? Eu, de cât l-am disfăcut copii. Eu? Eu? Nu mă atât am eu trimis nona. Nu, ți-o trimis numai atâta nona. Și păhărelul. Hai, lasă-le aici și în ăsta, nu le pune acolo, mamică. Nu mi-l aici în ciolofan. Așa, fac ciocolata. Și ăla îl ducem prima dată în bucătărie să-l desface băietul la pași. Da, babo? Da. Desfacem să vedem surpriza dinăuntru. Hai, deschidem ușa. Mama, ce zi? Ma cât nu văd? Când voptim ouăle roșii, atunci îl desface băietul. Ma eu nu pot fi mai de omă. Nu pot fi. Când vine mama de seară, bine? La când vine mama de seară zi? Și păgătel, iar și mănânc. Căruțul ce faci cu el? Arăți lui nonu? Asta. Da? Nu știu eu,